Severinul ar putea să aibă mult mai multe străzi cu sensuri unice și mult mai multe sensuri giratorii. Astfel, conform strategiei și criteriilor europene de finanțare a municipiilor reședințe de județ, străzile care deservesc mijloacele de transport public au prioritate în punctaje, iar cum în turnul Severin aceste servicii nu prea există, apar probleme. Axa 4, axa de mobilitate urbană, cum e proiect european, da? Cu bani dedicați, vorbeam de 27 de milioane de euro, are municipiul Drobeta Turnu Severin. Din păcate, banii nu îi putem cheltui așa cum am dorit noi și pe proiectele care le dorim noi. Sunt niște proiecte impuse, așa au considerat și așa consideră. Deci, există discuții, am fost la întâlnirea Asociației Municipiilor și am discutat cu reprezentanții Ministerului Fondurilor Europene pe aceste propuneri de proiecte, pe acești bani de 27 de milioane, o problemă. Deci, pentru noi, pentru primari, din acest proiect european privind mobilitatea urbană, cea mai importantă problemă o reprezentau aceste străzi care trebuiesc asfaltate. Ce ni se spune de acolo? Și noi încercăm să schimbăm. Ni se impune, de fapt, să avem o bandă specială pentru autobuz. Pentru autobuz. Da. Ori, într-o stradă, dar pe care se circulă numai autobuzul. Adică nu poate veni în spatele ei să, pe banda aceasta să circule o altă mașină. Ceea ce este aproape imposibil la noi, dacă nu faci sens unic. Pentru că dacă străzile fiind mici, da? Nu ai cum să... Ți-ar trebui un bulevard mai degrabă, să ai bandă pentru autobuz, bandă pentru mașini care merg în același sens și bandă din sens invers. Și dacă vine autobuzul pe partea aia, ți-ar trebui 4 benzi. Una așa, una așa. Și atunci, pentru aceste străzi, nu primești decât 30% din finanțare. Noi încercăm să schimbăm și am trimis o delegație să vorbească cu Comisia Europeană. Urmează să plece. Dacă nu, vom fi obligați să găsim soluții, să facem sensuri unice pe anumite străzi ca să poată fi asfaltate. Astfel au fost introduse câteva linii de transport cu autobusul noi, iar străzile care nu suportă mijloace mari de transport în comun vor fi trecute ca străzi cu regim de sens unic pentru a se putea califica în proiecte. Astfel, inclusiv în noile cartiere ale Severinului, precum Aeroport sau Veterani de Război, pot apare în scurt timp sensuri unice sau chiar mijloace de transport în comun. Aici e o problemă că noi am cerut banii mulți pentru asfaltare și ei n-au condiționat. Bun, faci o bandă pentru autobuze și dacă n-ai autobuze? Păi nu putem să facem decât pe traseele, nu putem asfalta aceste străzi decât pe traseele unde circulă autobuze. De aceea noi am mai făcut încă 2 trasee de autobuze. A apărut și unul ieri și 2 ieri. Pe străzile neasfaltate unde trebuie să venim să le asfaltăm, că pe acolo ne dă voie să asfaltăm din banii aceștia pe unde circulă autobuzele. De ce? De aia vă spun că sunt bani condiționați.